oameni de pe vremuri super deștepți, cum ar fi, cum am zis și despre Hermes Trismegistus, care se zice că e tot din religia egipteană. Acesta a descoperit chestia asta, că acestea sunt cele 4 elemente primordiale din care e făcut absolut orice. Scaun, om, piatră, sticlă, plastic, orice. În esență, în alchimia elementelor, ele sunt făcute din aceste 4 elemente și al 5-lea element, spiritul, le unește pe toate. În același timp, spiritul le și desparte pe toate și poți să vezi la robinet apa, poți să vezi focul la aragaz, poți să vezi pământul și să știi că aerul există chiar dacă nu putem să-l vedem. Deci avem și astea separate și unite. Ce înseamnă ritualul ăsta pe care îl fac eu? Înseamnă, în primul rând, înainte de a face un ritual serios, care e scopul lui, de ce face asta, e să cureți de energii negative spațiul din jurul tău, adică camera ta, casa ta, templul tău și corpul tău. Eu creez un câmp energetic în jurul meu care pur și simplu creez un câmp energetic în jur care e o sferă care mă protejează. Și pe lângă asta îmi curăț corpul de toate energiile pe care le strâng în timpul zilei. Când începi ritualul pentagramei, care curăță, trebuie înainte să te cureți prin alt ritual care se numește crucea cabalistică. Această cruce cabalistică este ca un tatăl nostru pentru creștini. Pentru noi, ăștia care practică magie ceremonială, că așa se numește, sau cabala, care e o religie evreiască, nu e o religie, e o știință evreiască, mistică, ocultă și ezoterică, ascunsă și dată din mână în mână de către oameni străvechi. Înțelegeți? Faci incantații. Evident că fac incantații, că altfel nu se poate face un ritual. Ideea este că acest pre-ritual, crucea cabalistică, sau care e ca tatăl nostru, ce reprezintă? Ce face? Ce efect are asupra ta, asupra corpului? O să-ți spun ce. El îți curăță energia din corp pe care ai strâns-o de-a lungul zilei ca să fii neutru și neutralizat, ca să poți să intri în ritualul principal fără să atragi energii negative sau să faci chestii de genul ăsta, gen. Stați că și-a luat o pisică urât. Bun. Se spune că tatăl nostru, când spui cuvintele alea și după faci crucea, formula asta creează niște frecvențe care îți curăță corpul. Și eu cred chestia asta. Dar crucea cabalistică este în felul următor. Trebuie să te proiectezi cosmic. E ca o proiecție astrală, numai că nu în vis, ci în realitate. Să stai cu fața spre est, să te proiectezi astral cu ochii închiși, să inspiri adânc și să îți imaginezi și să vizualizezi, dar și să simți că te mărești, că te mărești, că te mărești, până când ești așa mare încât ești cât tot universul. Universul devine o sferă la picioarele tale. Iar deasupra capului tău este o bilă de lumină puternică, albă, divină și plină de bunătate și de pozitivitate și de iubire. Tu te afli practic în centrul acestor sfere. În jur nu mai există nimic. Sus este sfera de lumină divină, iar sub tine este o sferă care reprezintă lumea materială și fizică. Vă zic chestiile astea și mulți dintre voi poate să o ia în râs, poate să râdă cât vor. Numai că adevărul ăsta e, că oamenii cei mai șmecheri din lume,
masonii, cavalerii templieri, oamenii de la putere din guvern, din America, din peste tot, oamenii știu lucrurile astea și sunt străvechi, sunt vechi. Nu e nimic wow în asta. Cine știe, știe. Cine nu, să rămâne în turmă și să creadă fără să cerceteze nimic și să creadă ce vrea el. Continuăm. După ce te vezi proiectat cosmic între aceste două sfere, care sfera de deasupra capului se numește Keter și cea de sub se numește Malkut, care înseamnă împărăție, și Keter e lumea divină și lumea cosmică și sursa din care vine viața, iar Malkut este împărăția care reprezintă lumea fizică, lumea materială de frecvență joasă, din care facem toți parte. O să începem să respirăm, să zicem A, E, I, O, U legat și o să ni se aprindă bam, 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 A, E, I, O, U la pulă și după, de fapt fără al treilea, pardon, A, E, I, O, U la în Malkut, în sfera dintre picioare. Bun. După ce faceți asta, v-ați curățat cât de cât energia și sunteți racordați la planet, la acest univers, să zic așa. Iar după, ziceți așa. Luați degetele ori așa, asta se numește Sword Mudra. Luați lumina divină, vă băgați aici, atingeți aici, vedeți cum se formează un canal de energie și vă umple capul și vă lucește capul ca o aură și ziceți a ta, după arătați în jos, așa, arătați spre Malkut și ziceți Malkut și din cap lumina vi se duce până în Malkut, se umple, ziceți Vegevura, bam, vedeți cum se duce lumina în infinit în stânga, Vegedula, bam, se duce și așa în dreapta la maxim în infinit și după strângeți mâinile în rugăciune și ziceți Leolam Amen. După ce ați făcut asta, practic asta a fost crucea cabalistică și trebuie să vă vedeți cu energie în formă de cruce care e unită cu sfera de sus, sfera de jos și voi sunteți racordați la univers cu energiile curate. Asta e crucea cabalistică, cel mai rudimentar ritual. După care trebuie să faceți ritualul pentagramei, cel mic, care creează câmpul în jurul vostru. Vă duceți la est cu două degete, faceți așa, hap, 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 bam, băgați mâna, vă duceți la sud, hap, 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 hap și tot așa. Până când faceți asta în toate punctele cardinale. Ideea e să nu faceți. Pentru că dacă nu știți să o faceți, poate să se fută energia, să se creeze un imbalans în energie și dacă aveți prea mult foc, de exemplu, prea mult elementul foc, frecvența elementului foc, o să începeți să aveți vibe-uri impulsive, să vă enervați și să nu știți de ce. Dacă aveți prea multă apă, o să fiți emoționați. Aerul reprezintă gândurile, iar pământul reprezintă, o să fiți leneși, mai pe scurt. Înțelegeți? Al treilea ochi este doar o metaforă pentru intuiție și pentru o deschidere pe care o ai asupra universului, a energiilor, să vezi, să ai clar viziune, să ai intuiție, să știi, să vezi cu ochii minții, să poți să-ți imaginezi tot ce vezi. Eu acum dacă văd în cameră aici, dacă mă uit în cameră pe jos și mi imaginez ceva, văd clar. Trebuie să vezi foarte, foarte clar, ca și când e real. Pentru că chiar e real, pentru că realitatea e relativă. Ceea ce crezi, aia se întâmplă. Asta vreau să vă zic. Deci orice ați crede, trebuie să credeți chestii pozitive, că dacă le credeți chestii negative, o să o sugeți. Și o să intrați în planuri inferioare de realitate. Ce nu recomand la nimeni. Trebuie să vibrați cât de bine se poate, să fiți într-un vibe foarte puternic și foarte pozitiv. Să aveți control asupra voastră.
Iar în